Sunt atât de multe lucruri pe care vreau să le fac. M-am săturat până peste cap de ideea că trebuie să găsesc un singur lucru la care să fiu excepțional de bună ca să simt că am făcut ceva cu viața mea. Refuz să las universul să mă oprească din a învăța să croșetez, să creez o aplicație, să stau în mâini, să tatuez, să scriu o carte și să fac surf. Mereu am fost invidioasă pe prietenii mei care, încă de la o vârstă mică, și-au descoperit pasiuni pe care le-au urmat timp de mulți ani, devenind extrem de buni în ceea ce fac. Mi-aș fi dorit și eu să fac parte din categoria asta de persoane, dar creierul meu găsește o enormă plăcere în a reuși să facă un lucru doar pe jumătate și aș da imediat shutdown. Nu contează că încă nu știu să fac trucuri pe role. Dacă am reușit să merg cu o viteză decentă și să pun frână, gata. Mintea mea consideră treaba făcută și vrea să treacă mai departe. E irelevant că nu pot să bat decât copiii de 10-11 ani la șah și că știu doar să fac rocada mică și rocada mare. Dacă am reușit să dau șahmat unei singure persoane, neuronii mei vor deja să treacă la o altă provocare. Nu mi s-a întâmplat asta numai cu șahul sau cu datul pe role. La fel a fost și cu cântatul la chitară, cu germana, cu desenul, cu filmulețele pe YouTube și cu Instagramul. Mereu a existat un punct în care mintea mea a zis thank you next, un punct în care orice dorință aș mai fi avut să mă perfecționez se evapora. Ajungeam atunci blocat între două opțiuni. Fie continuam cu același hobby și după o vreme ajungeam să mă simt extrem de plictisită și lipsită de motivație, fie treceam la următorul hobby de moment, rămânând cu sentimentul oribil că mă dau bătută și că mi-am pierdut vremea. Abia recent mi-am dat seama că sunt pur și simplu prea multe lucruri pe care nu vreau să le fac la perfecție, ci doar vreau să știu să le fac la un nivel acceptabil și sunt prea încăpățânată să renunț la dorința să fac cât mai multe dintre ele. În cartea Outliers, The Story of Success, Malcolm Gladwell vorbește despre regula celor 10.000 de ore. Se spune că e nevoie de cel puțin 10.000 de ore pentru a ajunge un expert într-un domeniu. Mai puțin cunoscută e regula celor 100 de ore. E nevoie de 100 de ore pentru a trece de la a nu ști nimic într-un domeniu la a deveni competent și a ști mai multe despre acel lucru decât 95% din populație. Scopul meu nu e să devin o expertă în gimnastică, în artă culinară sau în programare. Ca să fac asta, ar trebui să aloc 30.000 de ore din viața mea, exclusiv celor 3 activități menționate, adică aproximativ 16 ani în care exersez zilnic timp de 5 ore. 30.000 de ore ca să am o înțelegere profundă a 3 arii. 3 subiecte când sunt milioane de lucruri pe planeta asta pe care creierul meu mă împinge să încerc să le fac. Ce am realizat e că prefer să dedic acele 30.000 de ore pentru a ajunge cât de cât competentă în 10, dacă nu sute de activități. Când mă gândesc la toată treaba asta, am în minte imaginea unui avatar dintr-un joc video. Pentru unii jucători, strategia este să maximizeze 1, 2 sau 3 dintre skill-urile avatarului. Strategia mea e să aduc absolut fiecare skill al avatarului la 10 XP din 100. Un avatar extraordinar la nimic altceva decât la a fi mediocru la toate. Să-i spunem excelență în mediocritate. Acum că am pus la punct de ce-ul, e timpul pentru partea mai tehnică din tot videoul ăsta. Cum o să fac asta? Care e planul? Există un plan? E 29 noiembrie acum și aș putea să zic New Year, New Me și să încep toată treaba asta în ianuarie, dar m-am săturat să-mi tot găsesc scuze și știu că dacă o să fac asta, nu o să mă mai apuc niciodată. Așadar, pe 1 decembrie 2020 va începe primul episod din ceea ce acum în capul meu se numește The Jack of All Trades Project. Timp de o lună voi dedica în jur de 2 ore și jumătate pe zi, de luni până vineri, unei activități și undeva în jur de 12 ore în weekend, 6 ore sâmbătă și 6 ore duminică. Scopul e să am în total minim 100 de ore per activitate și în fiecare lună să mă apuc de un lucru nou. Evident, o să am zile în care nu voi putea să fac nici măcar cele 2 ore jumătate propuse și zile în care o să pot înghesui 5-6 ore deodată. Important e să ajung la final de lună la totalul de 100 de ore. Am o groază de chestii în minte deja și lista se mărește în fiecare zi. Unele idei sunt mai ușoare, altele mai grele, altele pur și simplu stupide, iar altele sunt lucruri pe care am tot vrut să le fac de ani buni și le-am amânat. Poate că o să mă dau bătută după primele 100 de ore. Poate că o să ajung la 2000 de ore și o să regret că mi-am mirosit timpul făcând tot felul de lucruri inutile, în loc să mai adaug o liniuță în CV-ul meu sau să merg la mai multe petreceri cu prietenii mei. Poate că, după 3400 de ore, voi descoperi un lucru care îmi face atât de multă plăcere că nu voi mai simți nevoia să încerc altele și voi rămâne la el. Poate că programul meu de anul viitor nu o să mai permită să aloc nici măcar o oră proiectului ăsta personal. Indiferent de ce o să se întâmple, prefer să știu că măcar am încercat, în loc să mă trezesc la 27 de ani, întrebându-mă cum ar fi fost dacă chiar m-aș fi apucat de toate astea cu 5 ani în urmă. Punând pe hârtie toate ideile astea, mi-am dat seama că ăsta ar fi și un mod bun să trec peste senzația că toate zilele sunt la fel. 2020 a trecut efectiv pe lângă mine și dacă cineva m-ar întreba ce am făcut anul ăsta, nu aș ști să răspund.
Mi se pare că doar m-am trezit, am lucrat, am mâncat și m-am culcat doar ca să mă trezesc din nou și lunile s-au amestecat unele cu altele și au trecut într-o secundă. Dacă totuși în fiecare lună voi încerca să învăț ceva nou, când cineva mă va întreba ce am făcut în decembrie 2020, îmi voi aminti că a fost luna în care am învățat să cos. Ca să mă asigur că mă apuc pe bune de toată treaba asta, le-am spus alor mei în detaliu despre planul meu măreț și m-am asigurat că am deja tot ce-mi trebuie pentru prima activitate din listă. Singurele lucruri care îmi mai lipsesc momentan sunt voința și motivația necesare, dar am încredere că Mara din viitorul apropiat, adică Mara de peste 3 zile, le va găsi pe amândouă. Așadar, dacă vezi videoul ăsta oricând după data de 1 decembrie, înseamnă că deja sunt pe drumul spre a completa primele 100 de ore. Ne vedem într-o lună, sper!